ce ne-am adunat astăzi aici? Pentru că... Pentru că surprizele mele apar. Exact. Și ia uite-te aici, pentru ziua ta de naștere, îl avem pe celebrul magician Verdini! Salut! Verdini, mi-era dor de tine, ce și faci? Mie, și mie, mă bucur foarte tare că te văd. Domnișoară, deja a început domnul Măruță, vedeți? Până vorbim, uite, ai să salut și pe Ioana, să rămână Ioana. Super, ia-ți-ne un deget. Iar aici avem o trupă. Da, o trupă. Mini art show, da? Mini art show, da. O bucățică. O bucățică. Da? Vorbim imediat și vedem ce surpriză aveți pentru Maria. Dar stai să vedem, Verdini, ai început deja surprize pentru Maria. Normal. Ia vezi. Fii atent, Maria. Maria este cam fricoasă, tu știi? E puțin cam fricoasă. Cum așa? Eu nu cred așa ceva. Nu pot să cred. Eu nu cred că e fricoasă. Eu am vorbit cu ea înainte de emisiune. Este cea mai curajoasă fetiță pe care am văzut-o vreodată. Vă rog să mă credeți. Eu am vorbit cu Lemuța și este cea mai pofticioasă bonă pe care am văzut-o vreodată. Dar de ce nu-i aduci un iepuraș? Ea spune, ce-a zis Lemuța că vrea să facă cu iepurele? Nu m-ai întrebat cum îl cheamă pe porumbelul ăsta. Îl cheamă iepure. Doamna Lemuța, vreau să vă întreb ceva. El este. Dar vreau să fii sincer. Serios. Ați mâncat vreodată porumbel? Ia uite de puțin la el. Ia suflă în iepuraș. Suflă în iepuraș. Ciulama. Oh! Verdini! Super! Țineți-vă bine porumbei, că mă doamna Lemuța. Hai să-i punem aici atunci. Hai să-i punem aici. E gustată? Sunt foarte drăguț, nu-i așa? Da, o să folosim mai târziu. Uite. Ia să vedem, Verdini, ce magie ai pentru... Păi, în primul rând mi-am propus să vă învăț pe toți să faceți o magie, dar mai ales pe tine, Maria. Noi n-am jucat mult în pauza de mai devreme. Tu ai ceva ascuns în ureche, Maria? Le spui și prietenilor de acasă? Exact. Mai ai și altceva? Și magie, normal. Păi uite, o să fac așa, o să folosesc eu un săculeț magic. Ia să văd dacă are ceva în el. Are? Ia bagă mâna în el, să vadă și prietenii tăi de acasă. Ia vezi. Ia vezi. Ai grijă, ai găsit ceva? Ia întoarce pe dos să vadă toată lumea. Trage de fund, așa. Așa, uite, perfect. Deci n-are absolut nimic, corect? În afară de ăla. Dar eu o să fac așa, uite, o să iau ceva de la tine, de la ureche, altceva în afară de praful magic pe care l-am luat mai devreme și îl arunc în aer, dăm voie să-l prind cu sacul, vezi, uite, hop! Mă, ce ai avut în ureche? Nu-mi vine să cred. Tu ții ouă în ureche? E bine, da, Lemuța, mâncăm și omletă. Da. Ia vino un pic mai în față, vino aici lângă mine, Verdini, să ne vadă toată lumea. Vino aici în stânga mea, așa, să te vadă Verdini, toată lumea. Știm că ești numărul magic aici pe care îl faci. Eu și Lemuța te întrebam, poți să faci mai multe ouă, că nu o omletă din nou nu ne ajunge. Să nu? Uite, chiar am o idee, mi-ai dat o idee foarte bună, mulțumesc, Cătălin. O să fac cu Lemuța. Chiar o să te învăț pe tine să-i faci ouă Lenuței, vrei? Da. Vrei? Uite, ia pune degetul aici, vezi dacă mai e ouă în săculeț, este acolo? Este. Fii atent, o să-l scot. Și l-arunc. A dispărut, vezi? Și în sac nu mai e, poți să vezi. Bagă mâna în sac să vezi. Întoarce-l pe dos să vadă și ce e de acasă. Ia uite, nu mai e, da? Da, nu mai este. Dar încearcă tu să iei ouul din aer. Și aruncă-l înapoi în aer. Wow! Gata, l-am prins. Bagă mâna ușor în sac să vezi dacă a ajuns. Incredibil! De data asta, dai microfonul și faci tu de la început până la sfârșit singură magia ca să-i faci și Lenuței acasă când are nevoie de ouă, da? Exact. Uite, dai microfonul, așa, fii atentă, eu îți fac ouă să dispară, pune degetul pe ou, este aici? Ai grijă să nu-l spargi, fii atentă, ușor. L-am aruncat, a dispărut și acum întâi ții sacul, le arătăm oamenilor că nu este nimic, da? Este gol aici, cu fața către public, vino lângă mine, așa, ține sacul cu amândouă mâinile, uite, o mână într-o parte, o mână într-o parte și ții așa, da? Cu stânga, adică cu asta, iei oul din aer, ia-l de undeva din aer, așa, și-l arunci în aer, așa, și hop, ia vezi, wow, singură, bravo! Magicianul Verdini, oameni buni, senzațional, bravo, magicianule! Fii atent la mine, uitați-vă puțin la mine, oameni buni. Magicianule,
Eu știu că tu aveai un iepure pe care îl chema Pizza, îl mai ai? Măi, da, nu știu ce să zic dacă... E cam riscant să-l scoți acum aici. Ba, ia, încearcă să vedem dacă... Ești sigur? Nu merge. Da, s-a răcit pizza. Da. S-a transformat în șaorma? Numai aia e puterea minții mele. Doamne, șaorma! Ia, fii atent! Maria, lemuța. Ia uite ce mănâncă lemuța! Nu pot să cred! Ce zici? Unde toate? Asta-i e prostii? E prostii, așa zicem și noi, dar ne place? Groază! Hai noroc, lemuța! Să nu ne oprim, zic! Dar să dăm poneiul ăsta copilului! Mai ai magicianule ceva? Da, cum să nu, am până mâine, dar... Păi haide, nu te opri, nu te opri! Vino lângă mine aici. Uite, fix, bă, când vrea și noi să mâncăm, să așezam magicianul lângă noi. Fii atentă. Ia lemuța, pune aici, hai să o deschidă. Înainte de toate, vreau să-ți explic ceva. Lemuța, să-mi dai și mie, da? Zi, magicianule! O să te învăț cum să faci o adevărată, oricum vrei tu. Dar până atunci, uite, vreau să folosim bagheta asta magică invizibilă. Ce bagheta? Așa. De fața către public, în stânga. Așa. Așa. Atinge la tine la ureche, cu bagheta, atinge la ureche. Și dăm voie să verific eu. Ia uite. Măria, o, Doamne. Ai avut... Petița asta? O panglică. Da, eu mai am una puțin mai mare, fii atentă. Stai puțin să văd dacă mai găsesc eu. Păi prin magie. Ți-a plăcut? E bună, foarte. Mă bucur că ți-a plăcut. Cum apar? Nu, dar cum apar porumbeii înainte de toate? Hai să-ți spun eu. Fii atentă. Uite. O să punem noi batista asta, ce culoare are? Magicianule, să ne spui când te deranjăm. Nu e nicio problemă, nu mă deranjează niciodată. Uite, pun aici batista asta roșie, suflă tare în ea. Dar am nevoie și de ajutorul Tișei. Ia să vină Tișa, ia să o aplaudăm pe Tișa. Ia vină aici lângă mine. Ce trebuie să fac? Suflă! Amândouă? Da, amândouă, suflați. În batista asta ce culoare era? Era roșie, dar ia uite, i s-a schimbat culoarea din nou. S-a făcut într-un nou. Da. A, merge cu ouă, vreți cu ouă? Cum am făcut asta? Da, batista s-a teleportat aici, uite. Maria, fii atentă! Hai să vă învăț, serios. Vreți să vă învăț? Da. Vrei să înveți? Uite, ăsta e secretul. Știu. E un pic, un truc da, ăsta. Uite, vino puțin să vadă și Cătălin, vezi? Deci cum ajungi numai lângă noi ajungi? Am venit și eu. Ea e Tișa, Cătălin, să știe, una dintre cele mai distractive personaje. Vezi? Mamă, n-are nimic înăuntru. Vezi? Dar hai să spun cum faci. Trebuie să ai ăsta ascuns în buzunar și batista roșie în buzunar, da? Niciodată nu mai îmi iau bilete la magie, în primul rând. Nu pot să mănânci ceva liniștit? Vine magicianul lângă tine. Magicianule, și ce facem dacă n-avem buzunare? Îți imaginez că ai. Bine, gata. Și zâmbește cu toți dinții pe afară, te rog. Așa, ăsta e zâmbetul ăla. Ăsta este. Perfect. Așa, acum, cum am făcut? Am luat întâi oul, îl țin așa, iar cu două degete țin batista. Nimeni nu trebuie să știe, Cătălin, că am luat batista, așa da? Este. Fac 1, 2, la 3 las oul, dar da. Nimeni nu trebuie să știe. Și l-acopăr cu batista, el este aici, da? Să nu știe nimeni, da? Și acum ce fac? Vă țin un pic de vorbă și ascund batista în nou. Tu mi-ai explicat magia acum? Da, exact. Eram ocupat cu pizza. Da. Ți-am explicat cum fac, știi? Dar foarte important este, după ce faci asta, pocnești din degetele, arăți oamenilor ouul, scoți din buzunar cealaltă batistă și le zici că s-a teleportat. Dar important este să nu vadă nimeni batista din nou. M-a omorât magicianul. Deci să nu o vezi, că dacă o vezi și ce faci? Sufli, pocnești și o transformi într-o batistă mai mică. Așa ce? Iar ăsta îl pui peste... No! Peste apă ca să faci un cocktail adevărat. Bă, dar eu te-am văzut că ai băgat asta? Tu chestia vezi, asta în el. Așa. Știi cât de bine merge cu șaorma? Ce omletă e. Da. Eu zic să-l aplaudăm pe Verdiniu Magician, senzațional. Puteți să-l găsiți foarte ușor pe Facebook. Pe Facebook, magicianul Verdini, normal. Și pentru petreceri este senzațional omul acesta. Este fabulos, așadar, magicianule, te iubesc. Și eu te iubesc. Nu mai, stai jos. Gata. N-am putut să mănânc deloc șaorma. Aoleo, Doamne.
Pot din să mănânc și eu un pic? Nu. Normal că pot. Simte-te ca la tine acasă. Numai o secundă, mă scuzați. Doamna Lemuța, stați că a mai venit ceva. George, vrei să... Aoleu, nu pot să cred. Ați vrut și pizza? Și-a urmat și pizza? Ia uitați, doamna. Daniela, să știi că asta e pentru tine și pentru George, să mâncați o pizza împreună ca doi îndrăgostiți. Pentru că prea s-a uitat doamna la noi, când vreau să mâncăm shawarma, făceau stem, lăsați-o jos, lăsați-o jos. Asta e magia noastră, la shawarma mergea o pizza, nu? Da, la shawarma mergea o pizza. Maria, este ziua ta, vrem să te simți cel mai bine, iar aici avem pe minunata Ioana! Mulțumesc! Ioana Ginghină, care are o trupă și povestește-ne exact. Deci mini art show. Mini art show, mulțumesc, că facem spectacole pentru copii, dar cu adulți. Așa că, Maria, dacă nu ai program duminică, te așteptăm la Teatrul Elisabeta să ne vezi la ora 11. Deci, da, la ora 11, duminică, da? Noi să fim plecați la cântări, păi, dar așa, doamna Lemuța, dacă, uite, dacă termină mâncarea... Aveți și mâncare? Perfect! Numai să vină Maria la spectacol. Ioana, iartă-mă, dar acum trebuie să le spunem oamenilor că suntem cumva colegi la Teatrul Elisabeta și eu am pe 26 februarie și vă invit și pe voi și pe tine la mine la spectacol, pe 26 februarie, da? Tot la Elisabeta. Deci eu zic să mergeți în fiecare zi la Elisabeta, că sigur se întâmplă ceva acolo, da? Mai avem și prin alte locuri. Perfect. Exemplu, Ioana, ce avem pentru Maria? Ce număr? Păi, uite, Maria, ascultă că oamenii s-au venit special pentru tine de ziua ta, deci pentru ziua ta au venit aici, să vezi. Noi avem aici pe Alice, care vine din Țara Minunilor, așa. El e pălărierul nebun, Tisha, pe care văd că deja v-ați împrietenit, da? Și Grațilain, păpușa ei de porțelan. Și ne-am gândit să-ți aducem aici o mică, un mic moment din cântec pentru Tisha, spectacolul care o să-l vezi duminică. Și dacă îți place, vezi, mai vii sau nu mai vii. Da. Am zis să-ți dăm așa. Iată, spun cum facem. Duminică îl iau și eu pe David și mergem la Teatrul Elisabeta la ora 11. Te las pe tine cu David la spectacol, iar eu cu Lemuța ne ducem alături la pizza. Stați cu mine acolo în sală, că și eu o să fiu acolo. E lângă Teatrul Elisabeta vreo pizzerie, șaurmerie, ceva? Jos, așa. Perfect. Hai să vedem ce moment avem pentru Maria, special pregătit de mini art show. Ia să dansez cu noi? Dansez cu noi? Să vă iau. O să dansez și eu acum, ce se fac? Hai și voi. Hai. Hai, da. Eu, dragi copii, mă numesc Grațilain și sunt o păpușă din porțelain. Deutschland e țara din care provin, mă disting prin grație și prin mersul meu fin. Îmi plac munții și codrii ce-i vezi, pășuni întinse, poie și libezi. Ador aerul curat, plin de Gesundheit. Iubesc viața tignită, in Freiheit. Aș vrea să vă învăț ceva special, un cântec simplu, dar original. În țara mea, iodle se numește, când îl auzi, te înveselește.